Cuvintele mele sunt slabe, nu pot să vă spun ce am simțit. Sunt sărac în limbaj, sunt lucruri care nu le pot exprima prin vorbe. Știu că simțeam că nu mai am cap, lacrimile îmi curgeau în gât, mi se blocase gâtul. Cum Dumnezeu din cer să mă asculte pe mine? Nu meritam. Viața mea, nu meritam ca El să mă asculte. Mi-au cerut să semnez și au zis, medicii vor să investigheze și cancerul de la plămâni. Am semnat, m-au băgat din nou și de data aceasta, cu o siguranță pe care nu avusesem niciodată. Știam că Dumnezeu există. Știam cu așa o certitudine care nu avusesem niciodată. Dumnezeu mi-a ascultase rugăciunea. Nimeni nu putea face ceea ce se întâmplase acolo. Și am venit la El și am zis, Doamne, știu că Tu mă asculți. Dacă Tu m-ai vindecat de cancerul de la ficat, să mor acum de cancerul de la plămâni, tot ce îmi vei da peste aceste 2 săptămâni de zile, tot ce îmi vei da, vreau să pun în slujba Ta. Am să slujesc Ție. Dacă scap cu viață de aici, am să slujesc Ție. Am făcut o promisiune Domnului. Am făcut o promisiune. Dumnezeu mi-a smuls această promisiune de pe buze. Nu El avea nevoie, eu aveam nevoie. Eu aveam nevoie pentru că acea promisiune este motivul nebuniei mele, este motivul puterii care am primit-o să fiu aici, să renunț la toate aceste lucruri. Este motivul pentru care prietenii mei nu m-au înțeles. El a îngăduit ca eu să fac această promisiune, pentru că viața mea trebuia să fie schimbată. Am ieșit de acolo și vine asistenta, plutea, mergea așa pe vârfuri și a zis, Domnul Dumitrache, chiar nu mai înțelegem nimic. Nu mai aveți nici cancer la plămâni. Medicii vor să vă investigheze tiroida, capul, mi-a făcut al 3-lea computer, nu mai era nimic. Mi-a solicitat, vor medicii să vă vadă. E un cabinet, o încăpere separată și am fost acolo pentru că medicii vreau să mă vadă în carne și oase. Timp de 5 minute erau acolo, era tehnologia cea mai avansată din România la vremea aceea. Erau 3 medici, vreo 2 asistente, se uitau, era cancerul pulmonar. În partea cealaltă nu mai era nimic. Era ficatul distrus și în partea cealaltă eram vindecat. Timp de 5 minute, niciunul nu îndrăznit să spună nimic. Se uitau, erau mirați, eu eram mirat. Trăiam o minune despre care eu nici măcar nu auzisem. Medicina nu explica ceea ce se întâmplase. Am ieșit de acolo și i-am spus adevărul soției mele. Eu trebuia să mor, dar Dumnezeu m-a vindecat. Eu am să-L caut să văd cine e acest Dumnezeu care poate să facă așa ceva. De ce a făcut-o în dreptul meu? Dintr-o dată a rămas în mine o sete, a rămas în mine o dorință să-L caut pe Dumnezeu. Am ieșit de acolo, trebuia să fac analize la jumătate de an, la 2 luni, la 3 luni. Sunt 9 ani de atunci. Am mai luat pastile de răceală, dar n-a fost nevoie de nimic. Atingerea lui Dumnezeu a fost suficientă. Dumnezeu m-a vindecat și sunt ca mărturie aici, înaintea dumneavoastră și înaintea cerului. Ca să mărturisesc ce minunat este Iisus Hristos. A rămas în mine o dorință să-L cunosc. Aveam la serviciu un coleg pocăit, eram un om dur. Oamenii cu greu vorbeau cu mine, nu râdeam. Nu aș fi vorbit niciodată. Vocea mi s-a schimbat, totul s-a schimbat. Înțeleg nașterea din nou, cum puțini oameni o înțeleg. La mine s-a schimbat totul, pentru că totul era stricat. Și a venit acel pocăit la mine și i-am zis lui, zic, cui să vreau să-L cunosc pe Dumnezeu? Unde să-L cunosc? Aveam prieteni preoți, dar n-am îndrăznit la niciunul. Vroiam să-L cunosc pe Dumnezeu cu adevărat. Și m-am dus la el și am zis, știu că Tu-L cunoști pe Dumnezeu. Tu nu trăiești ca noi. El era altfel. Radu îl cheamă. Radu nu făcea ce făceam noi. Tot timpul el trăia altfel. Gândea altfel. Și Radu îmi spune, vrei să-L cunoști pe Dumnezeu? Zic, da. Și el zice, aleluia. Și eu zic, cum adică aleluia? Zice, eu mă rog de atâta timp pentru tine,
Și eu așa am rămas, zic, cum tu te rogi pentru mine? Nu eu și casa mea, copiii mei ne așezăm pe genunchi seara și ne-am rugat pentru tine ca tu să-L cunoști pe Dumnezeu. Mi-a zdrobit inima, nu se justifica, nu meritam ca cineva să se roage. Nu meritam ca cineva să se roage pentru mine. Am zis, Radu, eu nu vreau la voi la pocăiți. Pocăiții n-au fost niciodată la modă. Nici nu vor fi vreodată la modă. Dau slavă Domnului. De multe ori mă uit la cei mici, știu că tinerii sunt plecați, aș vrea să strige după mine cineva, pocăitule. Dar nu strigă. Eu sunt mare, probabil că le e frică. Radu mi-a zis așa, bun, dacă nu vrei, atunci crezi tu că Biblia e cuvântul lui Dumnezeu? Da. Mi-a dat acest Nou Testament. De aceea am venit. Nu e acela. Este altul, identic. Și mi-a zis, caută și vei găsi aici pe Dumnezeul cel adevărat. Și eu am zis, dar n-am eu Biblie. Dar n-am eu. Și el a insistat, nu, vreau eu să-ți dăruiesc acest testament. Am început să citesc în el. A fost șocat de tot ceea ce am citit aici. Eu sunt un om al literelor, sunt un om de drept, am și facultatea de drept și un om care lucrează cu legile. Era exact pe gustul meu, era exact pe inima mea, era exact ceea ce eu îmi doream. Numai că nu înțelegeam. Tot ce citeam aici era invers la tot ceea ce știam eu despre Dumnezeu. Am crezut că e fals, nu am timp să intru în amănunte, am cercetat, am luat acea Biblie mare din biserică, le-am pus, am fost șocat când am văzut că în toate scrie la fel, când am văzut în acel letopiseț din București, 1450, traducerea cu limbajul acela de lemn vechi, că spune același lucru, am fost șocat. Zic, ăsta e adevărul? Am găsit aici un Dumnezeu extraordinar. Era exact Dumnezeul de care aveam nevoie. Era așa cum mi-l imaginam eu. Era singurul care mă iubea, cunoscându-mă atât de mizer cum eram eu. Era mai mult decât îmi doream. Era totul, m-am îndrăgostit de el. De atunci îl iubesc. M-a cucerit pe deplin. Nu există mai mare dragoste. Nu există ceva mai bun să se poate întâmpla. Dintr-o dată am dorit împreună cu soția să avem copii. Cu un an de zile înainte făcuse operație să rămână însărcinată și medicii au spus, nu puteți avea copii. Soția ta nu poate rămâne însărcinată. M-am simțit înfiat de Dumnezeu, așa că am îndrăznit, am înfiat și eu un băiețel, pot să-l chem în față, îl cheamă Matias și el are în mână un Nou Testament. Văd, de obicei unde mergem cu un Nou Testament. Te rog să saluți biserica. Pace. Domnul să vă binecuvinteze. Matias a fost rodul rugăciunii mele către Dumnezeu. Eram atât de îndrăgostit de Domnul încât și-l iubesc și acum la fel. Și îmi doresc același lucru. Doamne, vrem un băiețel care să te cunoască pe tine, să te slujească mai mult decât te slujesc eu. Doamne, poate să fie cu handicap, Doamne, poate să fie cu boală, nu mă interesează decât un singur lucru. Știu care-i valoarea acestei lumi. Vreau să te cunoască pe tine și atât. Dumnezeu mi l-a dăruit pe Matias. Este dovada că rugăciunea mea a fost ascultată. Matias e așa, nu știu, semăn eu cu el cu mine. E doar în clasa a doua. E mai puternic fizic așa, dar se întâmpla ceva ciudat. Matias a învățat să citească și nu a luat o carte de colorat. Nu a luat o carte de povești. Matias a terminat anul trecut, în clasa 1, la vârsta de 7 ani, la jumătatea anului, a terminat de citit Noul Testament. După aceea a luat Vechiul Testament, iar acum, Matias, ești în? Evrei. Este o dovadă a faptului că dacă un copil poate să citească 3, 4, 5 capitole pe zi, putem să ne hrănim mai mult din cuvântul lui Dumnezeu. Este o lecție pe care Dumnezeu ne dă pentru un copil. I-am mulțumit Domnului și am îndrăznit,
am cerut de la Domnul și o fetiță. Și am înfiat-o și pe Sara, o invit în față. Acești doi copii au schimbat viața noastră. Au transformat familia noastră. S-a umplut casa de bucurie. Hristos trăia în casa noastră. Dintr-o dată, într-o seară, o voce îmi spune: o să ai un copil. Și m-am gândit că mai trebuie să mai fie un copilaș. Trec alte 2 luni de zile și aceeași voce îmi spune: o să ai un copil. Și am zis: e clar. Cum am să-i spun soției mele că trebuie să mai luăm încă un copil? Ne era greu cu 2. Surorile mă înțeleg. Dintr-o dată, la o vârstă, dar vocea aceea îmi spune: nu, sânge din sângele tău. Și am zis în mintea mea: cum adică? Asta înseamnă natural, nu se poate. Când am zis nu se poate, vocea aceea a zis, am spus: sânge din sângele tău. După alte 2 luni de zile, veneam într-o duminică seara de la adunare și pe drum soția mea îmi spune: știi, eu n-am mai ținut cont. Știi că la mine nu se poate. Atunci mi-am dat seama. Am oprit mașina, am luat 2 teste de sarcină. După jumătate de oră plângeam unul în brațele celuilalt. Soția mea era însărcinată. Dumnezeu, care este medicul suprem, se atinsese din nou de casa noastră. A născut-o pe Rebecca, are 5 anișori, Matias are 8 și cu Sara între ei sunt 10 luni. Noi suntem dovada, una din milioanele de dovezi a faptului că Iisus Hristos iubește păcătoșii, că urăște păcatul și că schimbă și că transformă vieți. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Mergeți la loc. Mulțumesc. Dragostea pentru Dumnezeu a schimbat viața noastră. Acum 8 ani de zile în urmă, împreună cu soția, cu mama mea, am intrat în apa botezului. Sunt aici pentru că acum este conferința națională cu penitenciarele la Valea Drăganului. Vin pentru prima oară în partea aceasta. Sunt la Cluj pentru prima oară în viața mea.